Cel mai important este că ne-am realizat obiectivul, cele 3 puncte puse în joc, aveam mare nevoie. Zic eu că am făcut o repriză destul de bună, care am marcat 2 goluri și am avut și alte oportunități de a mai majora scorul. Sincer, a doua repriză mi-a displăcut, am arătat ca o echipă mică, am lăsat adversarul să vină peste noi și după ce am avut ocazie de a majora scorul de 3-0 prin Ungureanu, imediat am luat golul acela din fază fixă a lui Arătăriței, lipsă de marcaj și după aia Suceava a venit peste noi. Știam Suceava că repriza a doua domină adversare, am văzut săptămâna trecută cu Buzău și chiar mi-a lăsat o impresie plăcută, au o determinare ieșită din comun și zic eu că nu multe echipe vor câștiga aici.